single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single day I'm gonna make something. Bună ziua și bine v-am găsit la prima emisiune Pleiada Anima. Începând de astăzi, 11 ianuarie 2020, de 2 ori pe lună vom avea câte un invitat care va răspunde la 7 întrebări plus 2. Misiunea este clară. Ce determină pe un om să-și asculte vocea sufletului? Și ce determină pe acel om să renunțe la tot ce a clădit o viață pentru a merge în fluxul inimii? Invitata zilei de astăzi este Diana Maria Georgescu, o prietenă iubită sufletului meu și admirată de persoana ce sunt. Haideți să descoperim împreună cu ea cine suntem noi, cine este ea, ce vrem noi de fapt să fim. Vă mulțumesc mult! Haideți, Diana! Diana, mulțumim foarte mult că ești aici cu noi, prima noastră emisiune. Mulțumim mult! Și începem cu prima întrebare. Care este cel mai important aspect pentru Diana? În primul rând, mulțumesc pentru invitație. Iar dacă ar fi să mă gândesc la cel mai important aspect din viața mea în acest moment, sunt eu, ca ființă umană, aici și acum. Și nu a fost întotdeauna așa. Cred că partea aceasta a apărut în mine la momentul, în urmă cu 7 ani, 7 întrebări, 7 ani, când am făcut pentru prima dată Camino de Santiago și mi-am dat seama că oricum te-ai raporta la lumea din afară, dacă tu nu ești aliniat cu tine și cu ceea ce este înăuntrul tău, și vorbesc aici despre toate aspectele, aliniere fizică, mentală, emoțională, psihologică și inclusiv spirituală, dacă nu ești aliniat cu toate aceste aspecte ale ființei tale, la un moment dat te blochezi. Și cred că acela a fost un moment de blocaj în viața mea, peste care am trecut datorită faptului că am făcut acest drum. Drum pe care l-am descoperit ca fiind, la o scală mică, drumul tău ca ființă prin viață. Și atunci am spus că o să mă concentrez cel mai mult pe mine. Deci cel mai important aspect din viața mea în acest moment sunt eu. Minunat! Mulțumesc frumos! E un răspuns care atinge punctul acela al crezului personal. Care sunt visele sau aspirațiile? De fapt, nu visele, visurile tale, Diana? Sunt mai multe, dar cred că dacă ar fi să mă duc în scop personal sau misiune sau poate har, așa cum vorbim în această emisiune, cred că talentul meu este să încerc să pun în valoare omul prin tot ceea ce este el. Și vorbeam puțin mai devreme de mai multe aspecte ale ființei umane, da? Și atunci cred că în acest moment misiunea mea este să încerc să aduc o valoarea omului în zona de business. Așa o regăsesc în acest moment. La ce aspect negativ și destructiv a fost necesar să renunți pentru a-ți putea manifesta tocmai acest cred personal? Nu știu dacă a trebuit să renunț la un aspect negativ sau destructiv. Sincer, cred că ține de felul în care percep eu întâmplările din viața mea sau felul în care sunt construită, percep lumea, universul și tot ceea ce înseamnă puterea creației. Și nu cred că a trebuit să renunț la un aspect destructiv, ci poate la niște modele mentale pe care le aveam, care veneau din educație, din familie, din felul în care am crescut, din zona în care am crescut, astfel încât să ajung la ceea ce sunt cu adevărat și să mă simt pe mine și să mă accept așa cum sunt, dincolo de toate aceste măști care îmi veneau din afară. Și
Familia mea a fost cumva legată foarte mult de biserică, biserica ortodoxă. Și atunci știu evanghelii pe din afară, știu cântece bisericești și tot felul de slujbe și mă raportam la ideea de divinitate ca ceva ce este în afara ta. Și undeva de copil, parcă tot provocam această idee, deși mă raportam conform dogmei creștine, cumva parcă tot o provocam. Citeam filozofie, căutam cumva divinitatea asta, să văd unde este totuși în afară, dacă este în afară sau nu, și de ce totuși am o serie de întrebări care cumva provocau la duel ideea creștinismului la momentul respectiv și cum se raportează biserica la Dumnezeu. Cu timpul, tot studiind, tot citind și tot lărgindu-mi orizontul și dându-mi voie să simt ceea ce era înăuntru meu, mi-am dat seama că, de fapt, Dumnezeu nu este în afara ta, Dumnezeu este în tine. Ideea de spirit este conținută în fiecare dintre noi, nu este ceva ce... Spiritualitatea, noi înțelegem că spiritualitatea, devenim mai spirituali sau haideți să facem cursuri de dezvoltare spirituală. Nu te dezvolți spiritual, pentru că ești de fapt spirit și spiritul este în tine. Și atunci, ăsta ar fi un model mental care mi-a fost indus de familia în care am crescut, de societate, de împrejurări, cu de aceea spun că nu consider că este ceva destructiv sau negativ, pentru că ei nu au avut nicio voință să mă facă pe mine să înțeleg lumea doar prin acea fereastră, ci așa s-au legat lucrurile în jurul meu și probabil că a fost contextul care să mă facă pe mine să încerc să ies din el, să văd mai mult. Crezi în destin? Sau mai degrabă în soarta făcută de om, pas cu pas și structură cu structură? Destin. Acum când spunem destin, depinde de unde îl privim. De asta mă opresc așa puțin. Că să ne ducem la termenul din dicționar sau la cum interpretăm noi destinul, că destinul este făcut de soartă. Pot să spun așa cum îl percep eu. Cred că povestea, fiecare poveste, fiecare viață, este de fapt o traiectorie, un drum, că vorbeam puțin mai devreme despre Caminul de Santiago. Este un drum care să ne ajute să ne reamintim ceea ce suntem, cu adevărat. Și dacă noi venim în această viață și ne propunem din acea energie mai înaltă, pe care o numesc spirit, pe care o numesc poate suflet, există diferențe între cele două, dar nu intrăm acum să le dezbatem. În momentul în care venim în această viață, cu siguranță ne dorim să experimentăm ceva. Și atunci, cred că avem un plan despre ceea ce vrem să experimentăm aici, dar nu neapărat un scenariu deja gândit. Adică, dacă să mă duc puțin în zona de business, faci un plan de business, un plan de afaceri și abia apoi curg acțiunile. Și uneori acțiunile se schimbă în funcție de contextul în care te așezi în piață, în funcție de factori, în funcție de oameni cu care lucrezi și tot așa. Și atunci cred că putem să avem un wishlist, dacă vrei, de ceea ce îți dorești să experimentezi aici, dar cred că acțiunile țin de tine și de alegerile tale din momentul de aici și acum pentru a atinge acea traiectorie. Ce principii universale, să spunem, ai simțit că sunt foarte active în ce înseamnă desfășurarea vieții tale? Atât în plan personal, cât și în plan profesional? Păi cred, dacă ne avem acele 7 principii universale, cred că nu scăpăm de niciunul. Adică, Cu siguranță! Cu siguranță!
manifestă continuu, constant, din primul moment al apariției în această lume și până la momentul ieșirii, chiar dacă suntem conștienți de ele sau nu, de manifestarea principiilor. Vrem să discutăm să dăm niște exemple? Bun. Principiul cauzei și al efectului, să zic. Primul care îmi vine în minte. Mi-am dat seama că tot ceea ce fac are o rezonanță. Bine, să ne ducem acum și în principiul vibrației, ele sunt interconectate. Exact. Deci nu pot să iei unul singur, de asta zic că este un pic bizar pentru mine să zic, să mă refer doar la un principiu, da? Dacă e să luăm așa cumulul celor 7 principii universale, aș zice că tot ceea ce faci, uite, să dau o expresie care mie îmi place foarte mult, what we do in life echoes in eternity, este o expresie din filmul Gladiatorul și pe care l-am văzut, cred că de peste 20 de ori și nu l-am văzut pentru că una dintre prietenele mele spune că eu nu înțeleg filmele din prima și trebuie să le repet de mai multe ori, ci l-am văzut pentru că ceva mă atrăgea în acel film și nu știam la momentul respectiv ce anume. Cred că a fost făcut prin anii 2000 și un pic. Și l-am revăzut pentru că resimțeam niște puncte importante de acolo. Și una dintre frazele de impact a fost asta, care tot îmi revenea în minte, La momentul respectiv nu eram foarte conștientă de cele 7 principii ale Universului, nu citisem despre ele, dar mă regăseam în fraza respectivă. Și atunci, cumva încet, am început să le înțeleg, să le experimentez. Apoi le-am citit și apoi am zis, wow, ok, asta este, de fapt, ele ți se întâmplă continuu. Deci vorbeam despre principii, ceea ce faci în viață are ecou în eternitate, da? Deci ceea ce tu pui în toate acțiunile tale vine către tine, da? Ceea ce tu alegi la un moment dat îți creează mai departe destinul. Că vorbeam despre destin și soartă, da? Deci partea de alegere. Vibrația momentului, ce înseamnă vibrație? Aici poate că trebuie să explicăm și niște termeni. Vibrația momentului în care te afli creează o rezonanță în jurul tău și îți atrage evenimente, persoane care vibrează la unison cu tine. Dacă tu ești într-o stare de furie, practic o să întâlnești un blocaj în trafic și de acolo o să începi să-l înjuri pe omul respectiv, că ai vibrația în care ești. Dacă, în schimb, ești într-o vibrație de seninătate, de liniște, de bucurie, de pace, poți să ajungi în contexte în care se manifestă acea vibrație. O să-ți atragi astfel de contexte în jurul tău. Și, uite, am zis să atragi, ne referim și la legea atracției și tot așa. De exemplu, dacă ar fi să ne referim la principiul mentalismului, da? Mentalul cel mai mult se manifestă în ceea ce mă privește, spun acum, în zona de business. Și am fost extrem de mentală atunci când am desfășurat activitatea în zona corporate. Cred că minimizam prezența și nu eram conștientă de prezența celorlalte principii. Eram așa într-o buclă în care trăiam mental, ca la carte, totul era cifră, totul era obiectiv și rezultat. Și pentru că mi-am dat seama la un moment dat că, de fapt, zona în care trăiam și manifestarea unui singur principiu în mod preponderent în anii respectivi nu mă definea sau nu mă regăseam atât de bine în acea zonă, am simțit nevoia să iau o pauză. Și prima reacție a fost să mă îndepărtez de toată lumea aceasta mentală și să mă duc în ceea ce like în spiritualitate. Hai să ne dezvoltăm spiritual, între ghilimele. De fapt, eram în dezechilibru al manifestării acestor principii în viața mea. Așa l-am înțeles ulterior. Se manifesta mai mult
principiul mentalismului și mai puțin celelalte. Sau eu nu eram atât de conștientă despre manifestarea celorlalte și mă simțeam un pic sufocată de tot ceea ce însemna partea mentală. Odată ce mi-am pus atenția și mi-am mutat-o de pe acel principiu, de pe acea manifestare din viața mea și m-am dus în zona în care suntem un pic mai atenți la vibrații, la cum funcționează legea atracției, principiul atracției, al rezonanței. În momentul acela mi-am dat seama că ele erau prezente și înainte, dar nu eram conștientă de ele. Eram atât de conștientă de zona mentală, încât la un moment dat devenise o povară pentru mine. Și în contextul acesta, după ce m-am liniștit și am devenit conștientă de manifestarea celorlalte principii care, de fapt, se întâmplă tot timpul, am ajuns la punctul la care mi-am dorit să creez ceva nou pentru zona de business, care să susțină și manifestarea celorlalte principii. Și așa am ajuns să creez un nou model de business care se numește Soul to Soul Business și care își propune să scoată tot ceea ce înseamnă om și valoare umană cu toate manifestările celor 7 principii, ca niște petale, așa, dacă ar fi să ne imaginăm o floare cu 7 petale, cu 7 culori. Era un desen animat. La fleur un desen culoare. Sandy Bell era. Sandy Bell, exact! A venit așa pe mine. Și atunci, acest model nu reinventează lumea de business, ci de fapt scoate la suprafață ceea ce, de fapt scoate la suprafață conștientizarea omului din mediul de business că este o sumă de principii universale, de legi universale care, conștient sau nu, ele se manifestă prin el. Și dacă cu cât devii mai conștient la momentul respectiv, cu atât tot ceea ce înseamnă business, când spunem business, spunem profit, da? Tot ceea ce înseamnă business se întâmplă în mod natural. Așa cum creația curge în mod natural, așa curge și business-ul în mod natural și atinge profitul, obiectivul, da? Pentru că, de fond, în univers, totul curge, nu pantarei. Ce emoție este predominant activă în Diana? Atât emoție pozitivă, cât și emoție negativă. Emoție pozitivă și emoție negativă. Vorbim aici despre scala lui Hawkins. Bun. Cum spuneam puțin mai devreme, pe parcursul unei zile, cred că fiecare dintre noi trecem prin o serie de emoții care variază pe acea scală. Unele pot fi emoții de joasă vibrație, dacă te înfurii pe cineva în trafic. Altele pot fi emoții de înaltă vibrație, cum ar fi faci o meditație și intri automat într-o stare de beatitudine, de liniște, poate chiar de pace, dacă te conectezi de acolo unde trebuie. În contextul acesta este cam dificil să spun ce emoție este predominantă, pentru că ele aleargă în fiecare zi. Într-o zi sunt mai liniștită, dar poate mai nervos pe cineva. Așa. Și apoi mă duc și fac o meditație și ajung într-o stare vibrațională mai înaltă, deci mă duc la seninătate, la bucurie, la liniște, la înțelegere. Deci n-aș putea să spun că există o emoție predominantă. Mi-este greu să aleg, recunosc. Nu pot să spun, da, sunt în înțelegere 90% din cazuri, pentru că nu sunt acolo. Până la urmă venim în viața aceasta să o experimentăm în toate formele ei și cred că trecem alternativ prin diferite emoții. Și dacă pot să dau voce unei păreri personale, cred că nici nu este scopul să stăm într-o vibrație foarte înaltă în această viață. Ca oameni de rând. Da, deci vorbim de miliarde de oameni de pe acest pământ și dacă ne referim la faptul că suntem proiecția unei conștiințe în această lume, deja suntem
și acolo sus, suntem tot timpul cât nu suntem aici. Deci, nu pot să aleg. Acest crez spiritual, personal, profesional, despre care ai vorbit, cum reușești tu să-l manifesti prin emoțiile tale, prin acțiunile tale și prin gândurile tale? O întrebare foarte bună și este o întrebare care poate să aibă mai multe valențe, într-adevăr, pe ideea de crez. În primul rând, pentru mine, principiul de bază este autenticitatea. Să reflect în afară ceea ce simt că sunt înăuntru. Și atunci, crezul meu personal, și când spun crez personal, eu înțeleg că el cuprinde, de fapt, toate laturile vieții mele. Îl manifest prin ceea ce simt că sunt. Când vorbesc despre autenticitate, mă refer aici la I do what I preach. Deci ceea ce spun și transmit în afara mea sunt informații, sunt situații, sunt rezultatul unor experiențe deja trăite. Experiențe trăite și pe care le filtrez prin propria experiență de viață și pe care încerc să o dau în afara mea, găsind punctul comun în celelalte ființe care sunt în jurul meu sau la care trebuie să ajungă mesajul respectiv, sau conexiunea cu o persoană, sau relația de business, relația de prietenie cu o altă persoană, găsind punctul comun între ceea ce sunt eu cu adevărat și ceea ce este acea persoană cu adevărat. Și atunci, dacă eu știu cine sunt în interiorul meu și știu ce determină crezul meu personal, care este sâmburele, care este sămânța, da? Atunci cumva totul curge, vine de la sine. Acțiunile, gândurile, acțiunile mele se transmit în afară ca ceva natural. Nu există un filtru care să le cosmetizeze, să zic, și să le facă cumva, să le pună o mască. Și ceea ce este înăuntru se transmite în afară tocmai pe baza crezului respectiv. În afara acestui crez personal, fără filtre, mai există o corectă definire sau diferențiere între conceptele de bine și rău? Și ce este binele și rău pentru Diana Maria Georgescu? Binele și răul. Binele și răul, pe scurt, pentru mine se duc în principiul dualității, al polarității. Principiul de bază al manifestării în această lume. Așa cum avem noapte și zi, lumină, întuneric. Lumea aceasta funcționează pe ceea ce în spate povesteam la un moment dat și pentru cine a citit literatură, probabil că a auzit, sau pentru cine a studiat cu adevărat literatură în liceu, se tot spunea acolo dihotomia arhetipală bine-rău. Ce e de fapt dihotomia arhetipală bine-rău? Este manifestarea arhetipurilor ancestrale prin ochii lumii de aici. Nu există lumină fără întuneric, corect? Nu există umbră fără lumină. Și atunci, la fel și partea cu bine-rău. Ea este o condiție de manifestare în această viață și atât. Ca să dau un exemplu despre ceea ce tocmai am încercat cumva să explic, am publicat o carte în urmă cu câteva luni, care se numește 118 fețe de lumină. Această carte conține 118 poezii și nu toate sunt pline de lumină, adică nu toate sunt pozitive, așa cum te-ai aștepta din titlul cărții. Și totuși, de ce se numește 118 fețe de lumină? Pentru că, de fapt, chiar și acolo unde poezia exprimă o stare de melancolie,
bucurie sau o stare de tristețe sau o stare de furie, în spate există partea cealaltă, de bine. Nu poate să existe starea de tristețe fără o stare de bucurie, pentru că altfel ele se anulează. Ca tu să cunoști bucuria, trebuie să treci prin tristețe și viceversa. Altfel nu poți să faci diferența. Și atunci, dacă e să ne întoarcem la întrebarea bine-rău, ce înseamnă asta pentru mine, cred că pot să rezum că înseamnă totul și nimic. Și am ajuns la ultima întrebare. Cine este Diana Maria Georgescu, atât pentru ea însăși, cât și pentru lume? Iar dacă sunt două, te rog frumos, spune-mi. Cireașa de pe tort rămâne la final, da? Bun. Cine este Diana Maria Georgescu pentru ea? Păi, în primul rând, Diana Maria Georgescu, așa cum sună, este un nume, este o etichetă aici. Și cred că este o manifestare a unei povești pe care încă nu o pot cuprinde în totalitate. Ce înseamnă asta? Spuneam puțin mai devreme că suntem proiecții ale unor conștiințe înalte, da? Sau, dacă mai pe românește așa, suntem ca Anthony Hopkins, care joacă mai multe roluri în diferite filme, da? În spate el este Anthony Hopkins, dar pe el poți să-l găsești în Tăcerea mieilor, într-un anumit rol, poți să-l găsești în The Popes, într-un rol complet diferit față de Tăcerea mieilor. Deci cu o serie de manifestări diferite, în circunstanțe diferite. Și cred că, de fapt, asta suntem. Suntem un cumul de arhetipuri, că vorbeam puțin mai devreme despre arhetipuri, un cumul de arhetipuri, de conștiințe înalte, care se manifestă rând pe rând, în funcție de situații, în această viață și în acest context, care este un soi de film, să-i spunem. Dacă e să mă uit în spate la Diana Maria Georgescu, a trecut prin mai multe filme până la vârsta aceasta și s-a manifestat diferit și a jucat roluri diferite. Întotdeauna rolul principal în viața ei, dar prin diferite aspecte, în diferite contexte și cu diferiți oameni în jurul ei. Și atunci, cine este Diana Maria Georgescu pentru ea și pentru lume? Este acea conștiință care se manifestă prin mine la un moment dat. Și pot să mă prind în momentul de acum, când mă manifest așa cum sunt aici, iar peste 5 minute să mă manifest într-un alt fel, pentru că poate se manifestă mai preponderent un alt arhetip. Înainte de a încheia și mulțumindu-ți extraordinar de mult pentru cele 9 întrebări răspunse și pentru că nu vreau să depășesc cele 9 întrebări, în încheiere am să te rog să împărtășești cu noi și cu cei care ne ascultă un sfat, oricare, de orice natură. Lasă ceva oamenilor. Dacă ar fi să rezum tot ceea ce am spus și dacă ar fi să dau o sugestie, nu mă simt în postura de a da sfaturi, dar cred că aș putea să sugerez să fim autentici în tot ceea ce facem, adică să lăsăm ca ceea ce este în noi, acea voce interioară, să se manifeste prin acțiunile noastre, să mai dăm măștile la o parte, să mai dăm tot ceea ce înseamnă fals, în care ne tot înconjurăm zi de zi în activitățile curente, să mai renunțăm la ele și să încercăm să fim ceea ce cred că suntem de fond, un canal al unei voci care vine de dincolo de minte. Ca să fac și o încheiere, îți mulțumesc, Monica, pentru invitație, pentru întrebările deosebite pe care mi le-ai pus. Nu am mai primit astfel de întrebări
postură așa oficială în cadrul unui interviu și să te încurajez în ceea ce faci și să-ți mulțumesc că ai avut curajul să pornești la drum cu mine. Mulțumesc pentru că aceasta a fost prima emisiune Pleiada Anima. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezența voastră. Vă așteptăm comentariile, sugestiile și inimioarele voastre. Dar cel mai important lucru, așteptăm ca voi înși vă să deveniți protagoniștii acestei emisiuni. Noi toți avem o poveste de viață. Noi toți facem alegeri de la primul moment al dimineții până la ultimul moment al serii. Noi toți merităm să ne punem în fața unei camere și să spunem povestea noastră. Unica Elenele Șanson, și vă mulțumesc din suflet că ați fost alături de noi în această primă emisiune. Vă iubesc și vă mulțumesc încă o dată. La revedere! Every single day